Daniel! Haide, noroc! Ești mai înalt, că te descurci, da? Până bine ați venit, nașilor mari! Noi să vă dăm bani. Păi tot noi. Dar de ce tot noi? Dumneavoastră aveți un interes cu noi. Vedeți ca să poți să scoți mireasa din casă, nu? Păi, da, nașul trebuie că are mai mulți bani, acum, da. Hai, vai de cap. Mirele, da, eu știu că mirele nu prea Mirele asta. n-are, Hai să nu dau prețul prea mult. Eu? Vorbim cu firma. Păi nu, îi dau bani. Confetele că ne să mireasă din casă. Păi telefonul, câți ani ai? Ai 5 ani, nu se dau. Le toate? E bun, dacă nu, eu înapoi și mă dau mai mici. E ok? Bine, hai. Hai. Uite, așa, convinge în prima. Așa, da. Hai să conținem bine. Nașu, domnul. Nașu. Nașu? Nașu. Păi și eu? Păi trebuie să plătiți. Și eu trebuie să plătesc? Nașule, unde mă lași? Tot acolo. Da. Păi nu, ăștia i-am. Păi și ce faci? Dar pentru tine e Pentru suficient? România e bine. Dar ia tu, dar mă înțeleg cu tine. Ha, e bine? Hai că este Cu tine, bine. da?